Numele meu este Șerban Țîr și sunt CTO la grupul de firme Gemini Solutions, grup de firme care cuprinde două firme. Una dintre ele este chiar Gemini Solutions, o firmă de consultanță high-end care oferă de peste 10 ani servicii de consultanță către startup-uri din Sillicon Valley și Europa de Vest. Și a doua firmă, GeminiFoundry, care este un accelerator de startup-uri și își propune să ducă startup-urile din România pe o scenă globală, ajutându-le să se dezvolte. De ce spun asta? Nu spun ca să fac reclamă, o spun doar ca să mă leg de subiectul prezentării de astăzi, Startup Across Cultures, prezentare care vrea să reliefeze modul cum specificul local, cultura locală a locurilor în care startup-urile activează, influențează modul cum acestea lucrează, influențează modul cum acestea obțin funding și așa mai departe. Dar înainte să discutăm doar și doar de startup-uri, aș vrea să fac o comparație între ce înseamnă a lucra într-un startup și ce înseamnă a lucra într-o corporație, mai ales o corporație multinațională mare. A lucra într-un startup e cumva ca în Wild West. Te duci la servici, ai o mulțime de lucruri de făcut și trebuie să le faci. Un coleg de-al nostru folosea exprimarea că a lucra într-un startup ești ca un acrobat la trapez care de multe ori face acrobații fără plasă de siguranță. Vedem într-o corporație mare câte roluri avem. Avem departament financiar, vânzări, avem, nu știu, engineering și așa mai departe. Ei bine, într-un startup, atunci când ești founderul unui startup, trebuie să poți să fii pe rând și CFO, și om de vânzări, și inginer, și mai ales să fii în stare să-ți înțelegi produsul, să-l dezvolți, să înțelegi piața și așa mai departe. Un alt aspect aici ar putea fi că diferențele de skill-uri pe care o persoană care fondează un startup și îl dezvoltă și skill-urile pe care le ai nevoie atunci când lucrezi într-o corporație sunt totalmente diferite. De asta uneori oamenii care fondează un startup și îl duc până la un anume pas sunt total diferiți de oamenii care îi preiau compania de la acel level și îl duc mai departe. Uneori oamenii se pot adapta, eu personal am văzut asta, companii care au evoluat, uneori oamenii au rămas și s-au adaptat noilor condiții, alteori s-au pierdut. Eu personal am trăit pe pielea mea această schimbare și pot să vă spun că e foarte dificilă. Într-o corporație mare, având în vedere complexitatea task-urilor, sunt proceduri pe care toată lumea trebuie să le urmeze, sunt reguli care te fac să urmeze acele proceduri, poți să te acomodezi sau nu cu acest lucru. Dar să trecem mai departe, să revenim la startup-uri și la tema discuției de azi. Spuneam că de-a lungul experienței mele de cam 15 ani am lucrat cu startup-uri în principiu din Silicon Valley, din America, din Europa de Vest și Israel, iar ca parte a activității cu Gemini Foundry am lucrat cu startup-uri din România. Ce vrem azi? Am vrea să facem o comparație și cum cultura locală influențează fix aceste startup-uri din aceste zone. Dar de ce am lucrat noi într-un startup? E clar că atunci când lucrezi într-un startup, viața este mai puțin comodă decât atunci când lucrezi într-o corporație. Și aici pot să vă dau motivele mele. În primul rând că faci lucruri pe bune, faci lucruri care vezi că au un efect pe piață, lucrezi la real stuff, nu lucrezi la proceduri, nu ai mai multă grijă să urmezi proceduri decât să faci lucrurile în sine. Un alt lucru deloc de neglijat este reward-ul, care poate fi cu ordine de magnitudine mai mare. Dacă lucrezi într-o corporație, primești un salariu care poate fi bun, poate fi mare, dar ăla este salariu fix, avansezi cu, nu știu, 10% pe an și aia e treaba. Dacă lucrezi într-un startup și ai succes, poți realmente să ajungi la alte ordine de magnitudine, cu toți știm de cazuri gen, nu știu, Facebook, Instagram și așa mai departe. Un alt motiv pentru care ne dorim cu toți să lucrăm în startup-uri și bănuiesc că sunt destul de mulți oameni legați de startup-uri, pentru că tema de acum este legată de startup-uri,
Se leagă de faptul că ne place să fim propriul șef. Nu vrem ca cineva să ne spună acum trebuie să scrii nu știu ce document. Noi înșiși știm ce avem de făcut. Asta vine cu plusuri și cu minusuri. Cu plusuri că facem ce ne place, cu minusuri că trebuie să fim foarte organizați. Nu e simplu să stabilești întotdeauna prioritățile, nu e simplu să faci context switching atât de ușor de la un punct la, de la un task la altul. Cam asta legat de motivele pentru care am lucrat într-un startup. Și să trecem la comparația propriu-zisă. Cum vrem să facem comparația asta? Vrem să luăm un număr de perspective unde noi am observat asemănări, dar mai ales deosebiri, între tipurile astea de startup-uri și să le discutăm așa un pic pe fiecare. Prima dintre ele este perspectiva financiară. Evident că atunci când înființezi un startup, ai un produs, construiești un MVP sau oferi un serviciu tot sub forma unui MVP, dar cât de curând trebuie să ai finanțare, pentru că dacă nu ai, startup-ul tău va merge la cimitir relativ repede. Cum vedem asta că se întâmplă în România? În România, startup-urile care au obținut finanțare, în general, se leagă de investiții venite de la business angels locali. Business angels însemnând, cu toți știm, persoane care au câștigat bani de cele mai multe ori din alte domenii, care au un anume confort financiar și un anume apetit pentru investiții, care sunt dispuși să riște, pot discerne în anumite limite un produs dacă are valoare sau nu și investesc. Ăsta e un prim pas bun că au apărut business angels la noi, dar banii oferiți de business angels nu îți dau un runaway prea mult. Cu banii aia, nu știu, poți să-ți dezvolți startup-ul câteva luni, hai să zicem un an în cazul fericit, dar cam atât. E clar că trebuie să mergem mai departe. Acest next step rare ori se întâmplă în România. Trecând la specificul european, la nivel european există instituții de investment, există VC funds în țările dezvoltate și mă gândesc aici în special la Anglia, Franța, Germania și Danemarca. Dar în general, în Europa, comparând cu alte zone, apetitul investițional în high-tech este relativ redus. Aici, ca o scurtă paranteză, investițiile în high-tech peste tot în lume sunt asociate cu investiții high-risk. Când bagi bani în high-tech, îți asumi că investiția ta în proporție de 90% se va pierde. Un caz, de principiu, un caz din 10 va obține și un revenue. Și să trecem și la cazul poate cel mai bun de dezbătut, este cazul US și aș separa acolo discuția între Silicon Valley și restul Americii. Și aș începe cu restul Americii. În general, apetitul investițional în restul Americii, în high-tech, vine din anumite centre și aș menționa aici mai ales Austin, care se mai numește, nu știu câți dintre voi știu, Silicon Hills, prin comparare cu Silicon Valley. Și alte câteva centre. Probabil că Seattle, New York și cam astea zonele. În rest, investițiile vin tot din, se duc tot către zone foarte safe, care seamănă până la identitate cu ce se întâmplă la noi cu investițiile. Investiții în imobiliare, investiții în mall-uri, care sunt mult mai sigure. Dacă faci un mall, șansa să-ți funcționeze și să câștigi bani e foarte mare. În high-tech nu e așa. Dar să venim și la cazul Silicon Valley, mai ales având în vedere că ne aflăm la Cluj, care este din ce în ce mai des comparat cu Silicon Valley de România sau de Europa. Silicon Valley este un ecosistem care s-a dezvoltat de-a lungul multor ani, de acolo provin majoritatea clienților noștri cu care lucrăm. Și acolo asta se face. Și aș vrea să vă dau un exemplu care pe mine m-a marcat. Prima dată când am fost în Silicon Valley, se întâmpla cu cam 20 de ani, 18, și eram la hotel unde stăteam și vorbeam cu o doamnă care la un anumit moment de timp m-a întrebat cu ce mă ocup. Și am zis că cu software development. Și ea a început să râdă și mi-a spus că nu mai înțeles. Aici toată lumea se ocupă cu software development. Ce anume? Revenind la Silicon Valley, acolo s-a creat un context, există investitori instituționalizați sau privați, există niște proceduri bine puse la punct, toți înțeleg riscurile, toți știu cum să drive un business,
Din punctul ăsta de vedere, noi credem că Silicon Valley nu doar că nu este repetabil în România sau în Europa, nu, poate, nu este repetabil la momentul ăsta nici măcar în America. Este o zonă foarte bine delimitată, există motive pentru care este susținută financiar, nu doar din motive că alții vor să câștige, nu credem că poate fi repetat în altă parte. Și acum, ca să trecem și la o soluție legată de finanțare, un startup care, să zicem, pornește de aici, e clar că trebuie să, ca să obțină finanțare, trebuie să se apropie de sursa banilor cât mai tare. Sursa banilor de tiparniță, între ghilimele. Asta poate avea o soluție, mutarea startup-ului în alte țări. Și vedem o groază de startup-uri care sunt mutate înspre Olanda sau chiar înspre America. Și ca să-ți faci o firmă în Delaware, de pildă, este o chestiune foarte simplă. Nici măcar nu trebuie să te duci acolo, poți să rezolvi peste internet. Asta îți dă o mare credibilitate în fața VC-ilor. Și vorbim cu un VC care a venit în România la Gemini Solutions Foundry, am obținut de la el la un moment dat asepțiunea că niciodată nu va investi într-o firmă care nu are headquarter în Statele Unite. O sumă consistentă, vorbesc, nu investiții nici. Bun, să trecem la următoarea perspectivă a comparației noastre, tehnologia. Din punct de vedere tehnologic, cred că intuim toți că stăm cel mai bine. Diferența este minimală. Adică adopția tehnologiei și calitatea inginerilor noștri este cunoscută peste tot în lume. Nu este o diferență de calitate, este poate, dacă vreți, doar un ușor delay cu care ajung tehnologiile datorită distanței geografice de acolo aici și cam atât. Ce sugerăm noi aici era doar să ne păstrăm locul pe care îl avem în momentul ăsta. Avem un avantaj competițional față de multe alte țări din zonă, față de multe alte țări din Europa, hai să nu-l pierdem. Să keep an eye on the new technologies. Să discutăm puțin de disponibilitatea pentru offshoring. În Europa, în general, există o mare reticență în a dezvolta offshore ceva. Există, să zicem, mai multă înțelegere în anumite țări. În România nu există deloc. Gândiți-vă câți dintre voi, dacă și-ar face un startup și ar pune problema la un moment dat să angajeze o echipă de ingineri din Ghana. Nu că am ceva cu Ghana, e o țară chiar foarte mișto. Probabil că niciunul dintre voi. Nu ne place să avem inginerii lângă noi, să-i putem trage de mânecă, să vedem ce fac, să le dăm sugestii. Asta e o alternativă care poate mai merge, dar nu va mai merge multă vreme. E clar că România nu mai este o destinație de outsourcing. Asta vine cu faptul că inginerii români sunt din ce în ce mai scumpi. Nu o să ne mai putem permite, mai ales ca founder de startup, să dezvoltăm lucrurile aici. Deci va trebui să considerăm offshoring-ul cât de curând. Din altă perspectivă, gândiți-vă că etapa istorică pe care poate chiar o încheiem noi acum legată de outsourcing, multe dintre firmele de azi și-au început activitatea dezvoltând proiecte în regim de outsourcing. Dacă americanii, de pildă, nu ar fi fost dispuși să facă offshoring la proiecte către, de pildă, România, companiile despre care vorbim azi poate n-ar fi existat. Poate nu și-ar putea pune problema în momentul de azi despre inovare pentru că nu ar avea fonduri. Deci eu vă sugerez și cred că nevoia ne va împinge să considerăm offshoring spre alte zone geografice, probabil că în primă instanță spre alte orașe din România unde cererea de inginerie e ceva mai mică. Puneam și aici vreau să vă mai dau un aspect, că România nu mai este o destinație de offshoring. Poate fi o destinație de scalability. Asta ce înseamnă? Atâta timp cât o companie mare înțelege faptul că inginerii români nu sunt sub nicio formă mai prost remunerați decât inginerii din, nu știu, Franța, Germania, America și văd în România doar o soluție de scalabilitate, adică sunt dispuși să dea aceleași salarii doar să-și rezolve problema unei creșteri naturale și firește a echipei, asta mai poate funcționa o perioadă, doar cât acele companii înțeleg că salariile în România sunt comparabile cu ale lor. Din păcate, par să aibă o barieră psihologică din asta. Un alt aspect
din care am vrea să discutăm comparația noastră, se leagă de diferențe culturale. Ca să explic mai ușor asta, gândiți-vă că ca și ingineri sau ca oameni de produs, lucrați alături cu o echipă din, nu știu, China. Gândiți-vă că oamenii din China au alt mod de a comunica, au alt mod de a interacționa, alt mod de a răspunde, au alte obiective în viață, au alte obiective în carieră. În țara lor, prețul care se pune pe human being este altul decât este la noi. Neînțelegând acest specific, poate foarte ușor să ducă la conflicte sau neînțelegeri în cel mai bun caz, care pot face diferența dintre o colaborare de succes și o colaborare care failează. De asta trebuie întotdeauna, ca orice entitate care lucrează distribuit, să țină cont de specificul local. Și ca să o vedem și din altă perspectivă, gândiți-vă că startup-ul vostru oferă un serviciu sau oferă un produs care targetează altă piață decât piața locală. Targetează o piață din altă cultură. Faptul că nu îți înțelegi piața când încerci să lansezi un produs pe o piață incomplet înțeleasă, îți dă toate premisele să failezi. Și aici o să vă dau un exemplu al unei companii cu care lucrăm noi de ceva vreme, nu știu dacă ați auzit sau nu, s-a lansat și în România de curând, se cheamă BlaBlaCar, face car sharing. Ei de câte ori se lansează, pe fiecare piață pe care se lansează, practic construiesc o variantă custom a website-ului lor, adaptată la nevoile și specificul local cu pricina. Asta implică o groază de efort, adică nu e doar că mai faci o copie și dai drumul. Implică inclusiv schimbări mari de flow, de funcționalitate, de produs. Și o să vă mai spun un exemplu, o să vă redau o discuție pe care am avut-o cu un executiv de la ei. Am întrebat când plănuiesc să se lanseze în America. Atenție, fac car sharing, da? Și mi-a spus că niciodată. Pentru că cultura europeană e cu totul diferită de cultura americană, în sensul că europeanul tinde să vadă mașina ca un bun de larg consum care duce din punctul A în punctul B. Caz în care, ca să-și reducă costurile, e dispus să mai ia pe cineva mașină. În America nu e așa. Americanul este foarte atașat de mașina lui. Contra unei sume de bani modice, că cât poți să iei, nu este dispus să mai ia pe altcineva mașină. Și o altă diferență culturală care mie mi s-a părut interesantă și am menționat aici se leagă de modul cum europenii și americanii fac selecția unui produs atunci când se uită după ceva. Și astea sunt niște studii, nu spun eu. Europenii întotdeauna tind să uită spre branduri. Nu știu, am nevoie de o mașină, că tot vorbeam de mașini, și îmi iau BMW, că poate nu mă rezolvă pe mine fix ce am nevoie, dar dacă pot să-mi iau BMW, îmi iau BMW că e o mașină bună, brandul primează. În America nu se întâmplă așa. În America întotdeauna trebuie să rezolve întâi problema, brandul e pe punctul 2. Și ultima perspectivă despre care aș vrea să vorbesc este legată de pragmatism. Asta vine, se leagă de istoricul nostru. Noi acum 25 de ani trăiam în comunism. E clar că nu exista antreprenoriat pe vremea aceea. Între timp am trecut prin etapa istorică de oferire de servicii către companii din America și țări din vest. Acum am ajuns la punctul în care ne place să cochetăm cu antreprenoriatul, cu startup-urile, sperăm mai mult. Însă suntem tineri pe această piață. Nu am avut timp să înțelegem contextul. Nu am avut timp să ne sădim în ADN ceea ce înseamnă să construiești un startup. Nu ne-am pus problemele din toate perspectivele. Nu avem infrastructura, nu avem investitori, nu avem multe aspecte legate de cultură. Și o să vă spun iarăși un exemplu. Ca parte din inițiativa GeminiFoundry, am vorbit cu o groază de startup-uri și una dintre întrebările critice era cum intenționați să monetizați startup-ul vostru. Am primit niște răspunsuri, unele foarte bune, dar marea majoritate absolut fanteziste. Niște răspunsuri, eu n-aș fi dat niciodată banii pe un serviciu de genul ăla. Nu știu, poate că ar fi bine astfel de persoane să se pună și în poziția cumpărătorului înainte să se gândească la monetizare sau să-și întrebe prietenii. Bă, tu ai plătit pentru așa ceva? Au făcut asta, dar dacă au primit răspunsuri negative, le-au ignorat, au zis nu că i-ați răi.
poate că ar trebui să înțelegem mai mult decât doar atâta. Și, și încă un alt aspect legat de pragmatism. Din păcate, la noi în România nu este cultivat spiritul antreprenorial în școli. În mare parte din școlile tehnice din România înveți tehnică și atât. Nu ți se spune cum să-ți crești un business, nu ți se spune unde trebuie să te uiți, care e scopul tău când faci un business. Aici ar fi o excepție pe care chiar vreau să o menționez, deși nu avem nicio legătură cu ei. Este vorba de Innovation Labs. Este un program inițiat de Politehnica din București pentru absolvenții de master, absolut lăudabil. Și, by the way, de anul ăsta am văzut că e și în Cluj. Nu știu exact ce și cum, dar poate ar trebui să vă uitați cei interesați. Și ca să închei, aș vrea să spun că, deși am criticat destul de tare stadiul în care se află startup-urile în România, noi credem, și eu personal cred cu tărie, că suntem pe drumul cel bun. Este doar o chestiune de timp până startup-uri din România vor ajunge la fel de cunoscute și de mare succes ca altele din alte părți. Sunt niște etape care nu pot fi arse. Trebuie să trecem și prin asta. Suntem pe drumul cel bun. N-aș vrea să mă hazard. Am auzit de multe startup-uri și asta iarăși e destul de dureros, de foarte mare valoare care, uite și ăsta e un specific local iarăși, au ajuns până la un anume punct, aveau toate premisele să câștige, dar s-au certat între ei. S-au certat între ei înainte să vadă banii, ceea ce e foarte trist. Nu, n-aș vrea să fac un pariu.